Trebuie să fii lung, a plecat ăsta, gata. Că făcea mișto de... Făce câinele prin cadrul la Digi. Bună ziua! Ați semnat și dumneavoastră? Păi sunt membru de nu știu câți ani, de când s-a înființat. Dar petiția asta de click ați semnat-o pentru minister? Da, bineînțeles. Și ați venit să o însoțiți? Am venit cu punctul meu de vedere, care este întâmplător asemănător. Plus că am niște chestii în plus, cred eu. Legate de? Nu, de subiect. De calitatea aerului. Sunteți mai mult supărată pe primărie decât pe minister. Păi cel mai mare poluator din România e primăria capitală. În ce fel? În ce fel? În București mor 13.000 de oameni din cauza calității aerului și în țară mor 23. Deci mai mult de jumătate din morții care se datorează calității aerului din poluat. România sunt la București. Asta e soarta urbelor mari, e mai multă poluare. E soarta priceperii sau nepriceperii primăriei capitalei sau primariei capitalei. Că e de fapt o primară, nu-i primară. Oricum, poluarea nu e de pe timpul Gabrielei Firea. Nu, poluarea este pentru faptul că măsurile pe care le-a luat, ea nu au fost suficiente și nici nu se pricepe la subiect. Dar trebuie să aibă un consultant, un inginer chimist, un om care se pricepe la așa. Eu, de exemplu, am făcut o lege care se numește HCGMB 304/2009, în care specifică clar ce se întâmplă cu situația din spațiile verzi și din parc. Nimeni nu ține cont de ea. Dar la Cluj parcă e un primar mai de lăudat, la Iași și la aceeași situație. Nu e chiar aceeași situație. Pentru că, sunt comparabile cu exemplu, București. De exemplu, să tai 250 de copaci ca să-ți faci drum spre casă în pasajul doamna Ghica, este o nesimțire. Numai doamna Firea putea să facă. S-a întâmplat recent? De recent, da. Și spune că plantează în compensație 600. Ori legea asta de care v-am pomenit ar trebui să planteze 1500, nu 600. Deci nu ține cont nici măcar de legile primăriei. Dar oricum există consiliul care decide, nu primarul. Nici consiliul, îmi pare rău, dar se pricepe. Acolo 50 de oameni, nu? Nu se pricepe. Din partide diferite. Nu se pricepe. Probleme de protecția mediului și calitatea aerului, îmi pare rău. Foarte mulți sunt agiami și dacă sunt câțiva priceput, nu-i suficient. Mă uit la Academia de Științe peste drum, uitați-vă ce scoarb murdar au în fața Academiei de Științe și ar trebui să vină cu idei, soluții științifice. Nici acolo nu sunt prea mulți ingineri chimiști. Păi unde să-i căutăm, da? Uite, la ONG-uri. Sigur că da. Ecocivica se ocupă de 27 de ani de protecția mediului și are niște rezultate deosebite în sensul ăsta, dar cine să ne consulte pe noi? Vă referiți la fundația, ONG-ul din care faceți parte sau chiar îl conduceți? Care l-am înființat, da, și care în 94. Mulțumesc! Uitați-vă la universitate, uitați-vă la piața Obor, niciun panou
dacă trebuie să afișeze noxide din aer, nu funcționează. De ce? Nici panoul de la minister nu mai funcționează în spatele asta nostru. Nu funcționa niciodată. Arăta măcar temperatura, ceva. Păi da, dar nu, dar noxele niciodată. Uh-huh. De ce? Pentru că cei care se pricep, dacă face un spatele extraordinar, cei care nu se pricep, nu interesează. Să ascundă niște cifre, dar trebuie să încep ce mă preocupa. Aproape 15 ani de pe vremea lui Speranța Arculescu, când era ea ministru. De atunci am încălțat. Nu-mi interesează. Zilele astea s-au vehiculat mai multe cifre privind sub sau majoră de poluare și pentru mai unii este colegul meu, Andrifu, care a ieșit. Alții spun din Ardeș, din cimitarul de toate părurile. Și din gunoaiele aduse și lansate. Da, dar e proporția inversată, deci e o discrepanță mare între ceea ce se crede că sunt sursele majore de poluare, pentru că eforturile trebuie concentrate pe sursa majoră. Există puseuri. Când îți vine, să zicem, containerul de 20 de tone și ai 30 sau 50 de containere de genul ăsta și le arunci vreodată la groapa de gunoi să ardă peste noapte, în momentul acela, sursa principală e poluarea arderilor de la groapa de gunoi. Deci nu pot să oșilat. Da, că la 4 dimineața era din cauza gropii de gunoi, nu din cauza mașinilor, da. Da, ei ar noapte. Probabil că ca nu ne-am mai pus copiii. Da, e un obicei vechi. Da, și vă văd că avem pe știință. De poluarea aerului, nu știam ce se întâmplă, și ca publicat de ușor care am cercetare, ce a zis că în fiecare an mor 50 de oameni din cauza poluării. În fiecare an, în fiecare zi mor 50 de oameni. În București mor peste 30. Poate s-a emoționat, nu cred că a adus informații. S-a emoționat, i-a adus atenția, dar lumea a registrat prostiloare. Și înseamnă că se face de fapt. Da, început fără tine. Zi fără mască. Măcar ceva? Care e gric toate surite? Nu știu, cred că era băiatul ăla de la proteste rezist, am uitat cum îi zice, Raduna, Marian. Parcă pe el l-am văzut venind cu asta în mână, una mai gri așa, astea la alte zvers toate întunecate. S-au amestecat. Eu sunt la mijloc, între preză și protest, sunt și cu unii și cu alții. Gărzii de mediu, am auzit, da. Ceva trebuia să facă, nu? De ochii lumii. Oricum nu era din partidul lor și trebuia să o demită odată. Aha. În schimb crește falnic catedrala cu cupole aurite.
Aici sunt banii dumneavoastră.